Hello. De ce crezi că omului îi e frică de necunoscut? E frică de viitor? E frică de relațiile pe care o să aibă în viitor? Sau de eșecurile? Sau chiar și de câștiguri îi e frică? De ce crezi chestia asta? Îi e frică datorită faptului că nu știe cum să trăiască aici, în momentul prezent, total și fără gânduri. Fricile sunt doar gânduri despre necunoscut și care te macină constant. O frică reală nu te poate măcina constant, ci o frică nereală. Frica reală, de exemplu, poate să vină în momentul în care și nu e nicio frică, o reacție mai bine zis. Vine un câine să te muște, atunci reacționezi ca să te aperi, ceea ce este excepțional. Intri într-o scară, te faci că e o piatră de jos, te faci către el, adică te aperi de o frică reală. Și este foarte bine și foarte corect și foarte lucid. Dar omul este măcinat de o frică ireală. Frica ireală ce înseamnă? Înseamnă să te gândești că urmează să se întâmple sau să te gândești la o frică din trecut. Dar ea nu se întâmplă în fața ochilor tăi și atunci este o frică inexistentă. Este existentă în abstractul tău, adică în spațiul minții tale. Dar de fapt, acea frică este ireală. De exemplu, ți-e frică de coronavirus, ți-e foarte frică. Ți-e frică fiindcă nu trăiești total prezentul. Dacă ai trăi în totalitate prezentul, gândurile ar dispărea complet, ai rămâne total aici, te-ai proteja în momentul prezent de toate sau de tot ceea ce se întâmplă, dar nu ți-ar fi frică. În caz că nu trăiești total prezentul, o să-ți fie frică atât în starea de veche cât și în starea de visare. O să visezi că mori sau că te-a cuprins corona și toate cele. Că, nu știu, copilul tău rămâne fără mamă, fără tată, ce o să se facă și așa mai departe. Astea sunt doar fricile tale mentale. Asta nu arată sau nu înseamnă că o să se întâmple. N-ai de unde să știi. Și dacă o să se întâmple, lasă dracului să se întâmple. Fii lucid, fii vigilent, fii precaut în acest moment. Ia-ți toate măsurile necesare și cam atât. Ce dracu poți să faci altceva? Încearcă să fii conștient.